Pilda bogatului nemilostiv. Era un om bogat care se îmbrăca în portier și în insubțire și în fiecare zi ducea o viață plină de veselie și de strălucire. La ușa lui zicea un sărac numit Lazar plin de bube. Și dorea mult să se sature cu fărămiturile care cădeau de la masa bogatului, până și câinii veneau și lingeau bubele. Cu vremea săracul a murit și a fost dus de îngeri în sânul lui Avram. A murit și bogatul și l-au îngropat. Îmi cer scuze. Pe când era el în locuința morților în chinuri și a ridicat ochii în sus, a văzut de departe pe Abraham și pe Lazar în sânul lui și a strigat: Părinte Abraham, fieți milă de mine și trimite pe Lazar să-și mai cu degetul în apă, să-mi răcorească limba, căci grozav să-mi chimui cândva paia aceasta. Fiule, i-a răspuns Abraham, adu-ți aminte că în viața ta tu ți-ai luat lucrurile bune și Lazar și-a luat pe cele rele. Acum aici este mângâiat, iar tu ești chinuit. Sper că toate acestea între noi și voi este o prăpastie mare, așa că cei ce ar vrea să treacă de aici la voi sau de acolo la noi să nu poată. Bogatul a zis: Rog-te, dar, părinte, mulțumesc, dacă vine la nu mulțumesc. Nu mulțumesc. Rog-te, dar, părinte Abraham, să trimiți pe Lazar în casa tatălui meu, căci am 5 frați, să le adevărească aceste lucruri, ca să nu vină și ei în acest loc de chin. Abraham a răspuns: au pe Moise și pe proroci, să asculte de ei. Nu, părinte Abraham, a zis el, și dacă se va duce la ei cineva din morți, se vor pocăi. Și Abraham i-a răspuns: dacă nu ascultă pe Moise și pe proroci, nu vor crede, nici chiar dacă ar învia cineva din morți. Amin. Mulțumesc, v-ați rog. Doi bogați se întâlnim pe paginile Sfintei Scripturi. Abraham și bogatul din pilda noastră. Vreau să vă întreb: bogăția este o piedică spre moștenirea cerului? Este, da. Oare bogatul a ajuns în iad că a fost bogat? Săracul a ajuns în cer că a fost sărac? Vedem că bogățiile nu este o piedică. Iubirea de bani este o piedică. Nu bogăția. Nu sărăcia, faptul că dacă ești sărac, mulțumesc că ești acolo, nu că dacă ești sărac, Domnul are obligația și datoria să te mântuiască. Are Domnul obligație față de tine și față de mine? Domnul are obligație de tine. Aleluia! Vreau să merg pe linia învățătura străină sau învățăturile gracilor. Dar mulțumesc Domnului prin Duhul Sfânt că mi-a schimbat predica. Dar o mică paranteză ce vreau să vă spun. Avem multe învățături în ziua de azi. Datoria și obligația noastră, orice învățătură, chiar și pe mine însumi, care vă predic acum cuvântul lui Dumnezeu, aveți datoria și obligația să treceți fiecare cuvânt prin filtrul Bibliei. Ce au făcut frații din Berea? L-au ascultat pe Pavel și s-au dus acasă și
și au cercetat să vadă cu deamănuntul dacă Pavel le spune adevărul. Măi, au venit niște frați. Măi, ce-o spus ăla la Anvon? Este adevăr? Ia să trec eu acasă cu Biblia să cercetez. Ai. Ne-o citit din Luca 16. Mă, oare e adevărat? Vorbește Domnul despre un iad? Sau fi doar așa, o parabolă? Nu înțeleg. Chiar voi care mă ascultați, chiar credem că există iadul, cum mai știm noi, iadul, o realitate? Chiar este o realitate? Chiar cerul este o realitate? Hai să dovedem. Vreau să vă spun că cele mai multe predici ale Domnului Iisus și cele mai accentuate parabole și pilde ale Domnului Iisus este despre iad, despre locuința morților, despre Sheol, despre adânc, despre abis. Cum vreți dumneavoastră să numiți? Era un om bogat. Vedem mult bogați în ziua de astăzi. BMW-ul de 50.000 de euro nu e lucrare. Case cu 3-4 palate, cu 3-4 nivele, nu e lucrare avem. Dar vreau să te întreb, pentru cine? Pentru cine? Cântăm de pocăiții, doar o colibă, aici mai jos nu ajunge. Măi, noi cântăm drept sau mințit? Cântăm drept, chiar mă ajunge? Că Pavel ne-a învățat că să te prinzi, că să treci și în belșug și în sărăcie. Pe ce punem noi preț? Pe lucrurile astea care se văd? Că tot ce se vede a fost făcut din ce nu se vede. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că tot ce se vede, pământul cu tot ce este pe el, ce se va face? Se va cultiva lupiniță pe el. Nu? Vom cultiva lupiniță și vom trăi într-un paradis etern. Aleluia, nu? Sau arde. Arde, frate, tot ce e pe el. Sigur? 100%. Glorie Domnului. Deci dacă știm lucrurile astea că va arde, atunci tu, eu, ce prețuiești? Ce prețuiești mai mult? Biblia? Atunci, cât timp îi dai lui Dumnezeu cu cercetarea Scripturii? Dumnezeu are obligație la tine să-ți dea 24 de ore? Are Domnul vreo datorie la tine și obligație la tine să te trezească dimineața din somn? Are, frate. Dacă Domnul îmi spune oricare, poate mie, poate ție, astăzi, mâine, îi dau la soare să strălucească sau să răsare soare peste localitatea asta, cât timp au ei față de mine. Ce s-ar întâmpla cu localitatea asta? Ce s-ar întâmpla cu voi, frate? Cu mine, cu noi, care ascultăm Evanghelia lui Dumnezeu. Doamne, ai milă de noi. Noi spunem, dacă îl întreb pe fiecare dintre voi, bă, iubești pe Domnul? Aleluia! Am botezat. Dar cât timp ai de Biblie? Cât timp vorbești cu El? 10 minute? Ai milă, Doamne. O oră?
Sau o oră cercetăm Biblia, sau o oră ascultăm predici. Că nu-i tot una. Dumnezeu să ne ajute, frate. E una când citești tu Biblia, tu treci prin Biblie. Și e una când o cercetezi, Biblia trece prin tine. Aleluia! A venit vremea acest bogat să sărim peste etape și să analizăm bogăția acelui om în bogații vremurilor noastre. Acel miliardar cu 7-8 gipane, cu mai 2-3 X-uri din alea mari, nu? X6 și 8. Și ce mai avem? 5-6 case. Cu timpul, acel bogat a murit. Așa spune Scriptura. La voi cum scrie? Tot așa? Da, frate. Aleluia! Dar aveți grijă, copii. Dar vreau să vă întreb. Acel om, acel bogat, a fost conștient cu Deus sau nu? Da, a fost conștient. A fost conștient? Da. Înseamnă că tu după ce mori, ești conștient unde ești? Da, și conștient. A vorbit? Da. A văzut? Am văzut. A auzit? A știut ce a lăsat acasă? Da. Înseamnă că ești conștient că vei pleca. Unde fi plătit? Bogat, a fost conștient. Ai fost conștient că am plecat în viață. Vreau să îmi îndrept și eu, sau de fapt să ne îndreptăm atenția spre convorbirea dintre cei doi. Pune versetul 23. Pe când era el, și care el? Bogat. Aleluia! Unde? Locuința morților. Așa? Și mai unde? La chipul, frate. Așa. Și-a ridicat ochii în sus. Noi astăzi, atât suntem noi nesmeriți, încât noi putem să ne ridicăm ochii sus. Dar într-o zi, îți vei ridica ochii sus. Dar pentru tine, a venit prea târziu. Poate chiar și pentru noi. A venit prea târziu. Dumnezeu să ne ajute, frate. Aleluia! Ce a văzut? Haideți să fim împreună. Ce a văzut? L-a văzut pe Lazar de la el de la pământ. Nu. Pe Avram, Avram și pe Lazar. care reprezintă pe Dumnezeu. A văzut raiul lui Dumnezeu, a văzut totul. Și hai să schimbăm numele Lazar. Hai să schimbăm vecinul tău care prea puțin ți-a păsat de el. Din sărbătorile, nu? Avem sărbători creștine. Paști, Crăciun, umple mesele, slavă Domnului, venind din Italia, Franța, Spania, dăm masă în numele Domnului, crezând că îl șerăm pe Domnul. Facem mese de dragoste, dar chemăm pe aia care ne invită și ei la rândul nostru. Dar uităm de vecinul. Ai milă, Doamne. Nu? Păi lui vecinul și câinii veneau și lingeau bune. Dar situația s-a schimbat. Și
vreau să punem puțin accent pe, așa cum am zis, pe convorbirea care a avut loc dinainte, adică după moarte. Vă rog să mă iertați. Părinte Avrame! Fie-ți milă de mine! Și trimite-l pe nenorocitul Lazar, de Gheorghe, de Vasile, care prea puțin m-a interesat de el. Astăzi, nu dăm de bani pe apă. Em masucuri, mofturi, pretenții și locuința morților vei vrea nu sucuri și pretenții. O gură de apă. O picătură. Hai să te vorbește, Domnul. Aleluia. Părinte Avrame, fie-ți milă de mine și trimite pe larg să-și mai degetul, căci grozav sunt chinuit. O, de m-ar chinui inima față de cel de lângă mine. O, de m-ar chinui și m-ar mintea gânduri, gândindu-mă, Doamne, în noaptea asta, Doamne, să Tu. Dar sunt mii și milioane de copii care n-au ce mânca. Ai mulțumit lui Dumnezeu? N-au o gură de apă. Fratele, cum a mărturisit? Ai văzut în Africa, nu? Vreau să vă fac și o mărturisire, o mică paranteză. Nu știu cât ați auzit de fratele Cornelius. A fost într-o biserică unde a fost și eu. Am avut și eu prin Harul lui Dumnezeu parte să ascult una din mărturiile lui. Și spunea când ajungea acolo copiii, spunea Abu. Tata. Nu știau ce e gust la bomboană. Au o bombonică. Ia și tu. Ia și tu. Ia și tu. S-a dus în Africa cu o ciocolată, a mâncat-o cu piele cu tot cu starion. Că n-am știut ce era. Iar noi ne fălim. Nu chiar. Nu! Slavă Domnului! Dar mulțumește lui Dumnezeu. Mulțumește lui Dumnezeu pentru fiecare gură de apă, gură de suc, pentru fiecare. Pentru că cândva un predicator spunea că vom da socoteală și pentru confortul care îl avem. A prins becul, nu? Vă spun că David, împăratul lui, n-a avut confortul tău. Nu? Acum avem confort? Avem lumină. Așa este. Da! Mâine vei da socoteală de confortul tău. Pentru că e statul confortabil și nu ți-a păsat. Nu ți-a păsat de tine. Nu poți să spui că îl iubesc pe Iisus, nu? Dar nu puteți să spune că îl iubim pe Iisus decât cât iubim Biblia. Dar lucrurile văd că s-au inversat. Fiule! 25. Adu-ți aminte! Oare când vom trece de lumea aceasta, ne mai aducem aminte? Cum am trăit? Oare îți aduce aminte că astăzi ai stat în fața cuvântului? Îți vei aduce aminte. Dumnezeu ne va arăta, frate. Adu-ți aminte ce? Că în viața ta, și cum a spus, trece vremurile noastre. Te cărai
Închiu 8 cu 7 și ridic 5, da? Nu că eu cu el. Și Lazar și-a luat pe ce? Ce de rând. Adică, ce care este? Indiferența ta. Ăla de jos. Indiferența ta. E grea greu lui bogat să îi dea resturile de pâine. Era greu? Oare ne este greu? Ne frică vreo mândrețe de coroană? Să întinde mâna să rănim și noi? Ce greu? Oare lui Dumnezeu, de ce mi-ar fi greu să te bagi în cer? Dacă ai sta în fața lui Dumnezeu, poate noaptea asta vei sta în fața lui Dumnezeu. Ce e răspunde lui? De ce să te primești în cer? Ce e răspunde? El te va întreba. Pentru ce să te primesc în cerul meu? Ce îi răspunde? Că am fost un om pocăit? Că am făcut fapte? Sau că Iisus m-a spălat? Aleluia! Promit că nu o să vă mai țin mult. Sărim peste etape. Poate când mai vin frați, mai spun despre iad, despre rai. Și nu prea, nu îi cred. Poate unii cred. Poate unii nu. Dar acel bogat, ce a zis? 27 de jos. Vedem că bogatul cere o minune. Bogatul a zis, rog-te, dar, Părinte Abrahame, să trimit pe Lazar în casa tatălui meu. Rog-te, Doamne, mai învie un mort, mai fă semne și minuni. Poate se vor pocăi. Dar mai face Domnul semne și minuni asta. Aleluia! Păi atunci dacă face semne și minuni, fraților, hai să învățăm și oare ce este pocăința. Nu merg pe latura asta. Avem cuvântul lui Dumnezeu să învățăm ce este pocăința. Mulți ne-au oprit doar la un pas. Cum a predicat, cum a spus și fratele Daniel. Botezați, bun, ne-am botezat. Dar ne oprim aici. Dar cu studiile acasă, cum stăm? Cu cercetarea cuvântului acasă, cum stăm? Doamne ajută-ne! Hristos, Domnul, fie slăvit numele, a spus, cercetați. La ce să cercetăm? Telenumelele? Unii pe alții? Sau cuvântul lui Dumnezeu? Ce să cercetăm? Aleluia! Dă-le, Doamne, har! Că de la tine vine și voința și făptuirea. 21. Căci am 5 frați și să le adeverească aceste lucruri ca să nu vină și ei în acest loc de frumusețe. Dumnezeu să ne ajute. Mulți cred în mintea voastră. Oare vă puteți imagina iadul? Vă puteți? Eu nu. Eu nu. Poate așa. O tentativă de imaginație. Dar eu nu. Unde viermele nu moare? Aleluia! Caută Isaia 66 cu 24.
Și când vor ieși, vor vedea tipurile moarte ale oamenilor care s-au răzvrătit împotriva cui? Și cum te răzvrătești împotriva lui Dumnezeu? Vom citi și vom cerceta puțin, lasă-le citem. Căci vermele lor nu va muri și focul lor nu se va stinge și vor fi o pricină de groază pentru orice făptură. Lasă mai și puțin. S-au răzvrătit împotriva mea, zice Domnul. Da? Și cum te răzvrătești împotriva lui? Când stăm indiferenți de Cuvântul lui Dumnezeu, este o răzvrătire. Așa e. Vreau să fac o mică paranteză. Pe vremuri, am prins și eu Cuvântul lui Dumnezeu în timpurile alea, și cred că cu care sunteți mai puțin ca mine, ați prins și voi, înainte să vă căsătoriți, nu era cu telefoane, cu Facebook, nu era. Era cu scrisoare. Alo, draga mea, nu știu ce, așa, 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 așa. Nu? Cu scrisori. Dar ce vreau să vă spun, bărbații care sunteți căsătoriți, soțiile voastre, dacă luați scrisoarea și vă arunca în foc. Sau nu e păsat. Cum vă simțiți? Super minunat, nu? Nepăsător. Nu. Vreau să spun, dacă prietena ta, înainte de a te căsători cu ea, îți lua scrisoarea și punea acolo, la fratele, ai tu grijă de ea. Nu? Mai trimite soțul una, prietenul, ia scrisoarea și mai pune acolo. Mai trimite una, ia scrisoarea și o dau de la fratele. Domnul nu dă 66 de scrisori. Asta înseamnă potrivire. Indiferență. Împotrivire. Cuvântul lui Dumnezeu spune că pentru că ai lepădat cunoștința și eu te voi lepăda, zice Domnul. Dar cum vine cunoștința? Prin? Cuvânt. Prin studiere. Haideți de azi înainte să ne luăm angajamentul față de Domnul că vom iubi Biblia mai mult. Aleluia! Apoi, cum mai vine răzvrătirea? Mersul la casa Domnului. Frate, unde ai fost azi? Frate, știi că... Știi că eu muncesc, am familie. Caut scuze. Am familie, muncesc, până așa seara. Trebuie să stau și cu soția, cu familia, cu copii. Bași toată ziua la casa Domnului. Bași toată ziua. Toată ziua. Dar dacă mă duc în Scriptură, obiceiul lui, cum spune Luca, a intrat în sinagogă după? Cum? Nu, după obicei. Noi ce obiceiuri avem? Deci el avea un obiceiul lui să intre în sinagogă. În casa lui Dumnezeu. Tu îți faci obicei? Aleluia! E indiferența de casa Domnului? Asta e obiceiul. Aleluia! Nu intră pe partea telefonului. Că ne ține prea mult timp. Nu e rău că le avem. Depinde unde ne uităm și ce ne uităm la ele. Doamne, milă de noi. Indiferența de casa lui Dumnezeu. Vreau să vă spun și vouă și mine. Este o împotrivire și o răzvrătire împotriva Domnului. Este sau nu? Atunci hai să ne schimbăm obiceiul ăsta. Oare care ar mai fi indiferența? Tot ce a făcut cerul foarte nesemnat frații mei, mie mi-ați făcut. Că nu ne pasă unii de alții. Și stăm indiferenți unii față de alții. Față de cine stăm? Față de Dumnezeu. Domnul cu cine se identifică? Cel foarte însemnat. Dar ce să vorbesc eu cu el? De ce el e cu nivelul cunoștinței mele? Vezi ca unde e. Aici să vorbesc eu cu ea.
Aș vrea să fiu eu prieten acolo. Aș vrea să stau în pace, să stau în ce pute, ce miros. Am venit din Franța, din Germania, din Italia. Aș vrea să stau eu de vorbă cu el. Grijă mare ce spus de voi. Grijă mare. Că poate și Hristos îți va spune. A ce să stau eu cu tine în masă? Ce să stau eu de vorbă cu tine? Și mergem înaintea Domnului și Doamne, Doamne! Nu? Doamne, bine de noi. Amin. Avram a răspuns 29. Luca 16:29. Au pe Moise și pe proroci să asculte de ei. Să zicem, eu fac parte din biserica sau din adorarea fratelui Filip, dacă așa, nu? Felix, pardon. Dar ce mai trebuie atât îmi dă mie fratele Felix învățătură? Dar ce familia lui îl vede? Să-și învețe familia, ce să mă învețe pe mine? A? Dumnezeu să-i unde. Nu spune Scriptura, supuneți-vă mai marilor voștri, ca unii care au să dea socoteală pentru sufletele voastre, nu cu tâmpul de lucrarea. Nu, poți să spune așa, aduce suspinând lucrarea voastră. Vă rog frumos cu telefoanele ca să vă vedem. Dacă nu punem punct, oprim și încheiem, mulțumim Domnului și la revedere. Vrem? Apoi. Le-a răsturnat mesele. E adevărat sau nu? Hai să facem noi întâi curăție, că dacă vine Hristos și face bani. Pentru că El nu vine om. A fost om. El e suveran. E stăpân. Și El când pune piciorul în prag, e sigur că e stăpân. Aleluia! Au pe Moise și pe proroci. Au pe fratele Felix, pe fratele Cutare, pe fratele Cutare. Dar ce să mă veți eu pe mine? Vreau să vă spun, nesupunerea, cum am citit în Isaia, este răzvrătire împotriva lui Dumnezeu? Este sau nu? Și Dumnezeu, Scriptura spune că este un Dumnezeu al rânduielilor. La celor drept, dar suntem la capătul rânduielii și a supunerilor. Aleluia! Doamne, fi binecuvântat! Aveți grijă, vă rog. Nu, Părinte Abraham! Nu! Mergem mai jos. Nu. Că vreți semne și minuni. Da, și eu le vreau. Și eu le iubesc. Și ar vrea să se ridice morți. Și ar vrea să se ridice oamenii căruți. Și ar vrea lucrul acesta. Și ar vrea să vă ciungi cum le vreți mâinile. Dar la ce folos dacă nu ne facem timp de cuvântul lui Dumnezeu. 66 de scrisori. Pentru tine și pentru mine. Cât ai citit anul ăsta din mine? Ai vreo carte terminată de la început să te spune? De la A la Z? Nu? Pune mâna pe cuvântul lui Dumnezeu. Întărește-te cuvântul lui Dumnezeu. Vreau să vă fac o mică paranteză. Satan, rășmașul, o să-l sângele lui Hristos. Cu ce-o venit la Domnul? Cu ce-o venit la El? A venit cu cuvântul. Aruncă-te jos, că ce este scris. El va porunci, era scris. Era? Era scris. Dacă Iisus, ca om, nu ca Dumnezeu, că El este Dumnezeu, da? El este cuvântul. Nu intră pe partea asta.
Dacă Iisus ca omul știa cuvântul, îl birea pe Satan. Vreau să vă spun, voi și eu, dacă nu avem la bază cuvântul, ești un religios fără cuvânt. Ești un pierit. Poți să-ți porți păcaldă de Pentecostal, baptist, tot ce vrei tu. Dacă n-ai cuvântul lui Dumnezeu la bază, ești un religios, nimic mai mult. Nimic mai mult. Poți să faci un ritual de botez cât vrei tu. Avem acum fel și fel de învățători care vin cu al doilea botez. Avem acum fel și fel de învățători care vin cu aia. Te duci, că într-o parte, că în alta. Îl vede diavolul de tine. Nu mai spune eu nu trebuie la ta, că e al meu. Că știi cum o să te spune o istorioseală. Că zicea cineva, diavolul iute de că ăștia bețivani, șans, tot cum sunt. Și ce zice diavolul? Ce trebuie mie piși față de pe mine? Păi, tot ce trebuie mie faci lucruri de astea, că i-am copiți cu cravată. Care n-am, de exemplu, habar de mine. Că tot am zis. De ce? Dacă nu avem cuvântul lui Dumnezeu, mie nu este rușine de Evanghelia lui Iisus Hristos, deoarece ea este puterea lui Dumnezeu. Aleluia! Ultimul verset, 31, te rog, da, 31. Abraham i-a răspuns, dacă nu ascultă pe Moise și pe proroci, nu vor vede nici dacă ar învia cineva de morți. La toți îi place senzaționalul. Wow! Și ce-a fost aici? A fost, de exemplu, fratele Cotar. Sau poate cine știe ce frate a fost. Au făcut semne și minuni. Am văzut că aici exorcizări, eliberări. Wow! Senzațional! Dar poate dar mulți. Știți când l-au iubit? Evrei pe Domnul. Când l-au înviat morții, le-au dat mâncare, cine mai trebuie să ne punem noi ceasul la oră și să mergem la muncă. Că tot așa avem un Dumnezeu, un Domn, un învățător. Că l-au văzut prorocul din Galilee. Cine e acesta? Prorocul din Galilee. Ne dă pești, ne dă pâini, nu? Ne înviază morții. Îi bun Domnul! Aleluia, o sănare, intră Domnul în Ierusalim. Aleluia, și o sănare. Și mâine, la moarte cu El. Domnul să aibă mine de noi. Amin. Au pe Moise și pe proroci. Să asculte de ei. Au conducători, au păstori, da? Și Domnul se pune în noi un duc de ascultare. Amin. Începând cu mine și terminând cu ultimul din ultima noapte. Pocăința se învață, fraților. Pocăința nu este un ritual. Ai venit decât o baie, ai trecut de la o zi în alta. Pocăința se învață. Și, Doamne, pune-mă în Duh, de supune și de supune. Amin. Cu ajutorul lui Dumnezeu mă voi îndrepta cu pașile pe spre încheiere. Și sper că această învățătură, mulțumesc, mi-a fost de ajuns ce am auzit astăzi, că trebuie să ne întoarcem rapid la Scriptură. Amin? Să punem mâna pe cuvântul lui Dumnezeu, să-L cercetăm, că dacă nu vom fi decât niște religioși înviși, și să fim supuși mai marilor noștri pe care Domnul i-a rânduit peste noi. Pentru că știm, poate ați citit sau nu, răscoala lui Core, Abian, Datan, ce a făcut Domnul cu cei cu ei, ce a făcut Domnul cu cei 250, cât a fost, nu? Noi de obicei, duminica, altă dată ne punem să facem picnic, nu?
Și a făcut Domnul și vreți picnic, stai că fac eu picnic cu voi. Vreți răzvrătire? Vă arăt răzvrătire. Și am zis de pământul. Fugiți că ne mănâncă pământul. Vreți să ne duce răzvrătire. Dar până când stăpânești tu peste noi, Moise? Dar până când stăpânești tu, frate, peste noi? Hai să ne angajăm înaintea lui Dumnezeu, că de astăzi vom fi mai stăruitori în cuvânt, în cercetarea cuvântului. Și cum spune cuvântul, dați cinste și întâietate unei alte la noi? Aleluia! Vreau să ne ridicăm în picioare, dacă vreți, și să mergem într-o rugăciune. Iar apoi, dacă fratele Daniel mai are ceva de dat, atunci o merge spre rugăciunea asta. Ca fiecare, dacă mai sunt frați, vă rog să-i chemați înăuntru, să rugăm pe Domnul să ne ierte, să spunem, Doamne, dacă până astăzi am fost răsplătit, iartă. Doamne, dacă până astăzi nu m-a păsat de Biblie, iartă. Dacă până astăzi crezând că doar am făcut o baie, dar n-am ascultat de Biblie. N-am vrut să fac timp. Mi-am făcut timp de telefon. Dacă până astăzi, Doamne, n-am studiat cuvântul Tău, dă-mi înțelepciune să înțeleg. E cuvântul Tău. E puterea Ta, care mă poate salva. Acum, nu mai avem pe Iisus. Nu mai avem. Pentru că avem, nu avem Iisus. Iisus în cer. Noi avem Biblie. Un Iisus fără Biblie nu este Iisus. Și un Dumnezeu fără cuvânt nu este Dumnezeu. Demonstrați și puteți să dovediți cineva că există Dumnezeu fără Biblie? Și vreau să spun toată. De azi înainte, ajută-mă să fiu mai serios cu pocăința, mai serios cu Biblia. Dacă până astăzi, Doamne, te-am întristat, crezând că am pocăit, merg în casa Ta, joia, vinerea, duminica, e o pocăință bună. Dar de cuvântul Tău n-am avut timp. Te rog să mă ierți. Dacă astăzi, Doamne, mi-am disprețuit conducătorul, știi că Tu l-ai pus în fruntea poporului. Te rog să mă ierți. Dacă până astăzi a fost un om mândru și am citit, da? Nepăsându-l de celălalt. Mi-e greu să dau o leu. Te rog să mă ierți. Dacă până astăzi am fost plin de mândrie, te rog să mă ierți. Dacă până astăzi a fost indiferent de fratele meu din adunare, te rog să mă ierți. O, și cât ar fi lista de muncă înainte. O, cât ar trebui Domnul să ierte la mine, Gabi. Oare câtă fățărnicie? Oare câtă indiferență de Biblie? Oare câtă indiferență de frați? Oare câtă indiferență și răzvrătire față de conducători? Oare câtă și cât ar fi lista de mare dacă asta să mă gândesc și să o pun înaintea Domnului? Și să-i spun lui Dumnezeu cum o zis Isaia, când spunea, vai de tine, vai de tine, vai de tine. Dacă când l-a văzut pe Domnul, vai de mine! Vrem să mergem în această rugăciune și așa cum am amintit, o
orice răzvrătire, orice nelegiuire și orice păcat pe care ți-aduce aminte. Și tot ce nu ți-aduce aminte, spune Domnul, Doamne, tot ce nu mă aduc aminte, iartă. Și de astăzi o să fiu mai atent cu cuvântul tău. De astăzi o să fiu mai supus, Domnul să te binecuvânteze, cu față de pe cel care te-a pus. Și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Iar la sfârșitul rugăciunii, îi vom și mulțumi. Vă mulțumesc că ați avut răbdare cu mine, dar în primul rând nu cu mine, ci ați ascultat cuvântul lui Dumnezeu. Nu-mi cer scuze că v-am ținut tafeta. Pentru că nu-mi cer scuze. Și vă spun de ce. Nu m-ați ascultat pe mine. N-am făcut rău, v-am spus cuvântul lui Dumnezeu. Cine vrea să vrea, de astăzi să fii mai serios cu Biblia, o face spre bine meu. Iar cine nu, să te aștept la judecată. Acolo vor fi și baptiști penticostali. Dar ferice de ce și-au luat hainele, eu așa am citit, că nu ferice de penticostali. Nu? Și-au luat hainele sângele mielului. Și azi, împreună cu mine, ai șansa, sau poate ai ultima șansă. Să-ți mai speri haina. Haina ta spurcată. Haina ta plină de mândrie, să te dai mai pocăit. Și oare cu gândul cât ai și la soția? Mai rog, dacă n-aș fi fost pocăit, m-am aflat pe la mine, ce-aș văzut cine să fie. Andrei și răutate. Astăzi ai tu și eu șansa, în această rugăciune, să ne spălăm hainele. Ferice de cei ce și-au spălat hainele în sângele mielului. Nu chiar tot penticostali sau baptiști. Nu? N-au ce să caute astfel de oameni. Dar cei care spălă hainele vor intra cu Domnul în cer. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vom intra în această rugăciune și Domnul Iisus să vă binecuvânteze. Amin.